Hai să-mi bag picioarele cât îi. Tu te dragi de fain ăsta. Hai de capul meu. Testăm GS 2020 1250. N-am prea șters viziera, nu se bașă. Vede bine, stai să nu mă moare careva. Hai că eu iau înainte, că ăștia o să meargă tare. Auzi? Vezi că l-ai învățat numai tare, nu? Acum trebuie să recunosc că nu-i prima dată când mă car cu el. Am mai încercat să fac un test drive cu el și GoPro filma jos, se vedea numai tancul de benzină. Nu m-am dat seama, nu m-am uitat pe GoPro când m-am pus. Fără ambriaj? 3. Bă, da, se simte că e greu, se simte la frânare că e greu când vii cu frână pe el. Bine, nu trag eu de frâne cum trebuie, dar... O, dar ce bine stă pe curve, de nu cred. Ce fain se simte. Du-te, bă, de aici, deci gata, nu, e clară treaba. Mamă, și ambriajul ce ușor e. Deci e clară treaba, nici se pune problema, din ăsta vreau. Mama, vreau din ăsta! Dacă te uiți la videoclip, cumpără-mi din ăsta! Era setat pentru R6, atunci eram cu R6-le și eu luat el R6-le și m-am urcat direct pe ăsta, dar nu m-am uitat să văd cum filmează. Deci nu e baș prima experiență cu el. Știu la ce să mă aștept. La ce e pus pe road? Hai să-l punem pe sport. Pe dinamic, enduro, rain, road și suspensia să o schimb. Unde e suspensia? Aici e suspensia. Pe dinamic. Bă, băiatule, da. Am spus și în clipul ăla care l-am filmat atunci. Ăsta e motorul, următorul meu motor. Nici nu se compară cu niciun motor din câte am condus eu. Nu se compară în sensul că e foarte, foarte confortabil. Bă, da, foarte confortabil. Nici nu puteți, și acum gândiți-vă că suspensia eu am pus-o pe dinamic. Nu-i pe confort. Și nu simți niciun fel de nivelare la el. Și ce m-a plăcut foarte, foarte tare la el e, nu știu cum e făcut cadrul, cum e pus motorul, probabil că are centru de greutate foarte jos, foarte ușor se înclină. El, băiatul cu GS-ul, a lui a fost S1000 R-ul meu înainte. Și acum nu s-o mai cărat de mult cu S1000 R-ul meu și era dor, să zic așa. Dacă e de mare tableta asta, incredibil, deci tehnologia asta pe mine mă omoară. Deci îmi place tehnologia asta de nu mai pot. Mamă, ce ușor merge schimbătorul. Are quick shift, dar asta nu m-a plăcut nici data trecută la el. Când îi dai dintre a întâia, a doua, tremură, nu tremură, muncește foarte tare. După aia restul treptelor merg ușor, dar nu înțeleg de ce îi pune quick shift pe motor din ăsta. Bă, da, nu știu dacă vă dați seama din filmare, dar uitați-vă cât de ușor se înclină. Adică ce ușor te joci cu el. Acum stați să treacă toți, că vor toți să meargă tare. Foarte tare vântul, sper să mă auziți. Deci ce ușor faci 150, nici nu-ți dai seama când mergi până ai 150. Asta e R6-le la care am făcut eu review. Ce simplu merge, ce ciclistică faină are, incredibil cât de faină e ciclistica. Frânele, pe lângă ce m-am cărat eu, nu sunt cele mai bune, adică m-am cărat cu frâne mult mai bune. Dar e impresionant, uitați-vă și voi, merg cu 100, adică e a doua oară când mă car pe motorul ăsta, nu mi-s familiarizat cu el.
M-am încărat odată 3-4 km, nu m-am încărat mai mult cu el. Și acum e a doua oară când mă urc pe motor, dar uitați-vă ciclistic, adică dacă eu mă consider un începător, eu nu sunt un avansat în ale motociclismului. Nu vine nimeni, nu vine. Nu sunt un avansat, gândiți-vă dacă așa de ușor mie să mă urc pe motorul ăsta și să merg cu el, să mă simt bine. Pe lângă faptul că, ia să mut suspensia un pic pe auto. Ce diferență! Vai, cât de confortabil, extraordinar! Dacă eu, care sunt începător, mi-e atât de ușor să mă urc pe el, nu mă mir că toți preferă GS-urile care fac drumuri lungi, care ies la plimbare, care preferă motoarele astea. Asta e un motor care, nu știu, ați văzut și prin clipurile mele, are foarte multă putere, are foarte mult cuplu jos. Deci nu e un motor slab, adică sunt motoare de 600 de 1000 mult mai slabe ca ăsta, ca și putere. Are, nici nu știu cât are, vreo 135 să numim. O să-l întreb pe el când ajung și vă spun. Dar pentru 135 de cai și cât este de greu, e foarte impresionant. Hai, nu te băga. Hai, dați! Liber! Liber dreapta! Nu o să merg acum cu el cartuș, nu o să îi dau pe viraje tare, că nu-l cunosc, cauciucurile nici nu mai sunt foarte, foarte bune, că am mers numai tare cu el pe asfalt și ar cam trebui schimbate, afară e și un pic friguț. Dar ca puncte majore, suspensia, băi, e extraordinar. Centrul de greutate, cât e de jos și cât de ușor se înclină. Deci foarte ușor se înclină motorul ăsta. Bă, da, mișto e. Foarte, foarte mișto. Mamă, dar ce ușor merge și schimbătorul, ambreiajul. Când tragi de el, nici nu-l simt. Băieții, pe enduro. Deci nici nu simți ambreiajul când îl calci. Cât e de mișto. Și cutia ce bine merge când trage ambreiajul. Are Quick Shift Full Option, asta e ediție aniversară, ceva ediție 40, 45, 30, nu știu cât, ce ediție e. Cred că 45, parcă așa scrie undeva pe tank. Și de asta are coloritul ăsta negru cu galben. Ca și opțiuni full, are încălzire în șa, încălzire în manete, faruri care iau curba singură, suspensii, moduri de condus, tot full. Dar, cum am tot spus, să nu cred că mă repet, marele lui atu este că e foarte versatil. Vrei să te carci cu el pe stradă, să fii confortabil, să mergi la mulți kilometri, ăsta e motorul ideal. Vrei să ieși un pic pe off-road cu el, off-road soft, nu cum merg băieții la enduro, dar pe un drum din ăsta de pământ sau și pe deale, inclusiv poți să mergi și pe deal puțin cu el, dar nu o să fie copaci picați pe jos și alte cele. Mamă, ce ușor se înclină. Ai de capul meu, cât de fain. Și ce-mi place la el, te urci, se ridici în picioare și stai pe el, nici nu simți. Și gândiți-vă că eu am 1,90 și stau în picioare pe el, nu trebuie să stau aplecat. Îți ghidoanele foarte sus. La toate motoarele pe care, când te mai doare spatele, când faci mai mulți kilometri, ia Quick Shift-ul, să vedem cum plimbă fața. Da, nu se simte când îi dai 2, 3, 4, 5 încolo, nu se mai simte așa, se simte din 1 în 2 doar, mai ciudat. Dar totuși, să ai Quick Shift pe GS, nu văd de ce l-ai folosit. Adică nu e un motor sport, dar are tehnologia, ori pus-o. De ce să nu o pună? Motorul e boxer la el, adică bate așa. Mișto. Modelul ăsta de 1250, ăsta e chiar mișto. Ce frână de motor are. Hai, de ce îmi place. Deci am spus, dacă vând S1000R-ul, ăsta o să fie următorul meu motor. Fără dar și poate, nici nu se pune problema. Au. Și uitați-vă câtă putere are. Că
are putere. Și are putere chiar multă, aș putea să zic. Incredibil cât de fain se simte suspensia. Mamă, ce tare bate vântul și pe el nu se simte nimic. Parbrizul e manual, dacă vrei să-l faci mai mare, în vârf de roată, hop, nu mai bate vântul. Bă, da, ce mișto cum te protejează la vânt. Are handguard-uri din astea de te protejează iar la vânt. Bă, dar ce faină e ciclistica, bă, incredibil. Bă, dar ce fain se simte, incredibil. Și ce bine e gândit motorul ăsta. Numai un pic, dacă te apleci, ești protejat la vânt. Un pic, aici deja nu se mai simte nimic. Acum am simt numai așa pe creștetul capului cum mă bate vântul. Ce-mi place iar, ăsta nu e modelul de Adventure, ăsta e ăla care are tancul mic de 16 litri sau nu știu de cât îl are. Modelul Adventure are tancul de... Are tancul ăla de 30 de litri, de faci vreo 500 de kilometri. Dar ce fain te ține la picioare. Deci mișto cum e tancul gândit. Și ce fain se înclină, bă. Opa, 70. Să nu fie radarul pe aici. Poziția pe șa e foarte confortabilă șaua. Foarte confortabilă șaua. Are o poziție destul de fixă în șa. Adică eu cum stau acum pe el, și la accelerații și la frânări nu te miști în șa ca la restul motoarelor cu care mai cărat. Ia, 3 4 cu quick shift 5. Până un pic ridici capul cum începe să bată vântul în cască. Ce fain se simte. Bă, da, ce bine e gândit la cât e de greu și cât e de mare, cât de fain se joacă. Foarte mișto. Ce gălăgie face toba. Ia, 2 3 4 5. Mai accelerează. E ciudat că nu se simte viteza pe el, cum are protecție foarte mare la vânt. Aici așa e o denivelare mare. Au! Eu mă așteptam să fie mai periculos, dar nu a fost așa de periculos. Și am schimbat camera. Așa arată motorul pe la exterior. De ce ți-ai luat motorul ăsta? Zi-mi tu. Să iau părerea ta prima dată. Ce ai vrut diferit? Lungi, drumuri mai lungi? Confort? mai confortabil și pe stradă te satisface și asta. Bă, dar știi ce am observat? Tu mi l-ai lăsat pe dinamic și la un moment dat l-am scos de pe dinamic, l-am pus pe road. Bă, se simte, începe să joace un pic sub tine pe dinamic. Îl simți că e mai moale, știi? La curbă, când am luat o curbă, am luat-o și era drumul mai rău. Așa juca un pic, când îl pui pe dinamic nu mai joacă, știi? Dar nu simți, adică nu e mai inconfortabil decât e... Păi nu, ideea ți-am și zis că poți să mergi liniștit pe dinamic cu el, că... Tot ai confort și așa. Dar stă mult mai bine pe viraje. Așa pe road e prea moale pentru drumurile noastre, să zic. Deci ăsta mi-e tare curios cum se comportă când îi pui cauciucuri de stradă. Deci când îi pui cauciucuri de stradă ca astea, numai dacă psihic te gândești că nu au o aderență, cu toate că n-am mers eu foarte tare cu el, dar ție ți-o pleca vreodată? Și mergi și mai tare cu el. Foarte rar mai pleacă, are momente, dar
În principiu sunt ok și gumele astea. E clar că unele de stradă o să... Bine, tu acum când le schimbi, vrei să-i pui tot din astea sau îi pui de stradă? Nu, de stradă. O să-i pui de stradă, nu. Ai ieșit pe off-road cu el vreodată? Odată am ieșit off-road. Am fost drum forestier și poți să mergi liniștit și cu cauciucuri de stradă. Și ce am observat? Parbrizul, dacă ridici sus, să știi că parcă nu-ți mai bate vânt în față. Nu-ți mai dă deloc. Nu-ți dă, l-am ridicat mai sus și m-a început să mă ia căldură, am început să transpir și l-am lăsat înapoi jos. Îți aruncă vântul fix deasupra căștii. Și asta, astea ce, poziții, ceață, ce sunt astea? Ceață, normal ele se aprind pe ceață când apeși. Și ai buton separat pentru el. separat, da. Și farurile astea iau viraje ca la... Se duce după viraj, da. Ca la mașină. Exact. Bă, fain motor, nu mă așteptam, mă spun sincer că nu mă așteptam. Adică m-am cărat cu el, dar mi-era frică la viraje, dar nu, n-ai niciun stres cu el, du-te bă, nu mișcă. Stă pe viraje. Dar la asta ți arată înclinația, nu ți arată înclinația în bord. Ca la RR. Da, când atingi cu scărița e... Șaua Pro e foarte confortabilă, e șaua, foarte confortabilă. Șaua încălzită. Bine, ăsta le-ai luat full. Unde are butonul de șaua? Aici. Șaua încălzită, manete încălzite și pasagerul încălzit. Manete încălzite, cheile Sentry, cheile Go. Frumos. Și pe tabletă ce ți arată în plus? Ăsta, aici așa venea navigația, nu? Da, navigația care trebuie să o iei de la ei dacă vrei. Dacă nu poți să legi la navigația telefonului, dar doar îți spune și îți arată, cred că săgeată, nu-ți arată și când vin virajele stânga-dreapta. Da, nu-ți arată drumul ca la... Ai media, navigație, aici toate despre motor. Asta arată temperatura la apă, baterie, uleiul, presiune. Presiune. Kilometri 6380 ai cu el. Da. Ai băgat ceva? Luni, 2 luni, 3. Și ce ți arată acolo cu brake-ul din alea? Alea ca la mașină, știi, de când n-ai mai făcut pauză și... Mamă, cât îți arată, ești nebun. Da, în principiu nu prea folosești nimic din ce ți Nu, tu oricum când mergi cu el îți arată tot ce vrei pe ecran. Și poți să-i schimbi ecranul ăsta ca la al tău, să-i arată? Asta e singurul. Nu, e singurul ecran, doar sus poți să dai să-ți arate în afară de presiune. Range-ul. Mai faci, range-ul, kilometri, cât ai făcut. Și asta cât ai făcut tu? Tu cu un plin câți kilometri făceai cu el? 300? Păi cu un plin am venit de la Vâlcea atunci. Da, și tu cât mai aveai? Mai făceam vreo, nu știu, 60 de kilometri, cred că mai făceam. Aia înseamnă 300 și ceva de kilometri. Da, din care... Și asta nu e Adventure-ul, e modelul normal. E modelul normal, da, cu rezervor de 20 de litri. Și ăsta are rezervor de 20 și are un consum de, cred că 5, 6, nici poate mai puțin. 5,4 apărea pe el, dar cred că... Cam ăla trebuia să fie. Cam ăla, la 20 de litri să faci aproape 400 de km, cam ăla. Bun, atunci am mers un pic mai tare pe defileu și aici, în apropiere de Reșița, i-am dat puțin. Altfel... Ulei cât intră în el? 4 litri. 4 litri ca la normal, numai că e motorul boxer, bate invers. Bă, frumos. Handguard-urile astea n-am simțit să bată vântul nici prin astea. Bă, dar știi ce era impresionant? Ambreiajul, mamă ce ușor e. Bă, cât e de ușor ambreiajul. Prima dată am schimbat 2 fără ambreiaj. Când am dat cu ambreiaj, bă, dar cum se simte ambreiajul ăsta, deci nici nu-l simți la mână. Da, nu, el e foarte... merge foarte ușor. Da, da, uite, vezi, eu am 1,90 și când mă urc pe el, ajung bine la el. Adică o persoană mai mică, tai că tu cât are? 1,75. La 1,75 ajungi greu cu vârfurile. Ajunge greu, da, ajunge și lăsat la maxim în jos. Da. Și suspensia asta urcă și coboară din buton? Nu, în funcție de dacă îi pui bagaj, dacă ții pe el acum e pe auto și face singur, trebuie să-l pornesc. Poți să dai că ai cu bagaj, și atunci... încărcătură, sau poți să dai că e fără încărcătură să fie pe low. Dar acum pe auto își face singur. Simte ce ai pus pe click central, click pe o parte. Da. Bă, fain. Deci clar, acum eu știu ce o să cer lui Moș Crăciun. Nu mai ai treabă cu lanțul, ai cardan. Bine, și el are întreținerea lui, ulei, separat, numai că... La 10.000 de kilometri să uit un pic la el. Frumos. Mersi, Sevi, că mi-ai dat motorul. O plăcere. Ne auzim. Pa, pa!